episodul 7. Bine v-am găsit la un nou episod de Mine City. Așa că mergem până în bază la noi, baza de mafie, de mafiot. Așa că acolo e un kit de rezervă. Practic nu mai e bază. Am dorit la mine? Nu. Aici. Aici, dacă mă prinde poliția cu ilegalități, o să știți voi, ori primarul, ori poliția. Bine, dacă există poliție în Mine City. Ba da, eu tot. Bă, tot să-ți aduc Iron Vere, ești prea de sus. Eu am găsit altă bază și e foarte, foarte ascunsă. Așa că mergem până acolo, dar mai întâi să luăm 11 bucăți de iron. Să le reparăm pe buteile. Buteile! Spera un pic. Iota-l. Gata. Cu plăcere. Dacă poți să zici și tu, cu plăcere. Mă, eu am pus acolo doar tu. Da. Deci dacă mă prinde buteile ăsta, că ăsta e poliția, polițistul sau primarul Pope, o să mă dea, bine, o să mă bage în închisoare și apoi o să mă exileze din nou. Ei bine, baza mea e fix aici. Aici e baza și e foarte ascunsă. Trebuie să mai... Aici mai e și mina mea. Avem 15. Fornesul peste crafting. Găleata. Gata, m-am rezolvat. Bun, acum trebuie să ies. Și să duc nisip. Băi, fraților, am făcut o ilegalitate.
Prima mea de mafie. Ce am făcut este transportul de miere ilegală. Practic, uitați-vă aici. Practic, aici e mierea ilegală. Deci primarul Pope, dacă află, am încurcat-o. Haide, dă-i. Facem noi așa. La dat și consideră. Nu ne jucăm pe. Ne jucăm pe foc. Nu te plai. Nu mai joc. Facem așa. Am luat deja una. Hai să luăm o dată mierea. Mai am. Deci dacă află primarul Pope, am încurcat-o. Deci nu trebuie să află. Asta e prima mea ilegalitate în orașul Mine City. Oricum trebuie să mai aduc niște flori la albine. Alt parcat și pot să ieși cu calul. Cred că voi lua și dar mai întâi vom vedea dacă am vorbit cu el. Am vorbit că am luat un cal, a zis foarte bine, mi-a zis să am grijă de el, așa că nu-l voi dezamăgi. Este primul meu cal pe cheria asta de mine. Trebuie să facem și o fermă ilegală în... uite, lăsă. Și asta. O să ne ajute să facem un focus. Dar nu spargă cum că... Trebuie să găsesc flori. Dar nu mai găsesc. Uite. Și de asta albastră. Asta albastră nu o pun la albine. O iau eu să fac patru albastru. Pisică. Moace. Bun, hai să ne întoarcem acasă. Uite încă floare. Mă, care a făcut mă drumul ăsta așa?
Nu o să mă bucur și eu că fac miere ilegală. Trebuie să găsesc ceva ca să repar. Se putea. Hai acasă. Să punem florile. Florile de albe. Două petale. What the fuck? Mățița. A făcut miere. Hai repede. Să luăm un borcan. Bun. Mă, cum s-a făcut noapte? Ok, nu mai înțeleg nimic. Haideți să ne culcăm. Și vedem ce putem să facem. Ne vedem data viitoare. Pa, pa.